Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip aici, Romanian Electric Scooter. Astăzi, mă rog, este un videoclip separat. Astăzi am înregistrat două videoclipuri despre ce țeapă am luat eu de la EMAG și de la Sony. În primul rând o să intitulez videoclipurile ca și țepe, și nu o să pun la titlu cum se iei țeapă de la EMAG sau de la Sony, pentru că ar fi un atac la adresa lor și nu am nimic cu ei. Asta este ceva așa, o nimica toată pe care trebuie să aveți voi în vedere ca și cumpărători, ca și consumatori. Și la cel mai mic semn de defecțiune a unui produs, indiferent că era de la EMAG, de la Altex sau alte firme, să mergeți cu el în service. E a doua oară când dau de groapa asta. Da, bine că nu m-am murdărit mai tare. Oricum nu m-am murdărit, dar na, tot enervantă e. Revin la subiect. Am luat și eu vacanță. Nu știu ce azi, miercuri, nu, e joi azi. Sunt așa un pic mai uitat pentru că na, e frig, îmi gheață creierul, etc. Urmează să fac niște episoade speciale de Crăciun, de Revelion. Nu știu în ce vor consta. Nu știu în ce vor consta pentru că încă nu m-am gândit ce și cum. Deși ar fi o idee să fac o chestie pe care n-am mai făcut-o de foarte mult timp. Dar asta va rămâne surpriză. Am reușit să repar bicicleta, pinioanele ei, cu o cheie fixă și un ciocan. Da. Uneori cele mai simple unelte sunt și cele mai bune. Uneori. Ei bine, în acest videoclip voi face o tură, așa o mică plimbărică. Aș fi mers pe partea aia, dar nu știu ce să zic, e trafic, zăpadă. O să încerc să merg, mai ales că, nu știu, e ora 2 și nu e chiar de aglomerat. Știu probabil când ar trebui să trec pe aici, dar uite voi, nu mai ai mașini. Ideea e să fi traversat pe partea aia, să fi făcut așa stânga, dar na. Trec numai mașini, ia. E imposibil, așa ceva. Gata, am revenit pe drum. Așa pe partea, dar oricum e destul de greu pe zăpadă. Sper că se vede ok pe filmare, dacă nu o să încerc să stau în picioare, să stabilizez cât pot eu de mult. Ai și aici o mică priveliște. Frumos. Stați așa. Gata. Frumos. Sper că nu s-a făcut cerculeț acolo. Sper. Dar și chiar dacă s-a fi făcut, m-a fi deranjat. Mai ales că e super bine să faci drifturi, cerculețe pe gheață, pe zăpadă. Trebuie doar să ai un pic de creier, să nu faci, știu eu, să fie oameni undeva unde să nu fie trafic. Adică dacă e să faci cerculețe, drifturi, să ții toate măsurile de precauție, să ții toate măsurile de precauție ca să poți să nu faci accident sau altă prostie. Pe aici este trafic, așa că o să iau pe partea asta. Trebuia să merg pe șosea, dar mă scuzați, dar sunt niște crângi din astea și trebuie să mă aplec, n-am ce să fac. Să le ocolesc. Îmi pare rău dacă se vede camera strâmb. Nu prea am cum, să o reglez.
E deja ora 2, cred, și e destul de mult trafic. Iar, de exemplu, când eram cu bicicleta, era un trafic de aici, de la Academie, și bănuiesc că se extindea până în 13 septembrie, până la metroul Eroilor, unde e spitalul universitar. Adică era coloană de mașini și dus și întors. Deci dacă chestia asta se întâmplă... Mamă, ce ciudată chestia asta verde. Au vopsit asta de aia. Da. Dacă de pe acum este așa mult trafic, păi peste 10 ani ce o să fie? O să fie mașini și în bloc și în... cu noi în pat. Cam așa trebuie să ne gândim noi. Hai că urmează să se facă și verde. Asta a trecut pe roșu. Că așa e el mai șmecher. E tough. E tough guy. Aici nu știu dacă am cum să merg cu bicicleta. Mai ales că e traficul. Opa. Hai mă. Sper să nu mă fac praf pe spate. Și ca să vă fac și o scurtă idee, sper să nu cadă, cam așa arată anvelopele. Sunt destul de ok. Hai să fac și din partea asta. Sunt destul de ok. Nu am probleme cu ele, doar că na, e zăpadă, e gheață și îngreunează mersul. Opa. Hai că dacă mi-a căzut șervețelul, se duce măcar la gunoi. Că na, așa se cuvine. Așa vreau să am grijă aici pentru că e gheață. Și n-am... wow. Opa, stați așa să se și vadă. Deci dacă... Hai mă. Dacă pun pe aici frână, se duce roata ba în stânga, ba în dreapta. Gata. Dacă pun pe spate, mamă, mă duc tărâș. Da, trebuie să am grijă. Băi, nu se poate. Wow. Ca să vă dați și voi seama, e aici o pantă. Și oricât aș încerca să fac dreapta, alunec în partea stângă. Cam asta e situația. Nu știu dacă se vede bine pe cameră sau nu. Încă un fapt pe care vreau să îl spun vouă, abonaților. Am început să filmez în 1440 videoclipurile. Sper că se văd mai clare. Sper că sunt mult mai ok. Oba. Acum na, era bine dacă filmam și în 1080 cu 60 de fps-uri sau un super view, dar mi se pare că na, calitatea asta de 1080 e prea mult întâlnită și mi se pare mică, adică aș fi filmat și în 4K sau în 2K, dar camera nu-mi permite, așa că filmez la calitatea maximă pe care mi-o poate da, 1440 cu 30 de fps-uri. Am fost întrebat și în secțiunea de comentarii ce trotinetă folosesc, ce părere am despre boxă. Trotineta pe care o folosesc este un Joyer F5S. Se poate observa în celelalte videoclipuri ale mele mai vechi. Se găsește un link, dacă știu eu vreți să vedeți de unde am cumpărat-o sau să vizitați site-ul. E link în descriere la canalul meu. Dacă nu, puteți să căutați joyer.eu și cel mai bine faceți o vizită la showroom
de unde, știu eu, vă uitați la trotinete, la știu eu ce mai sunt pe acolo. Opa. Aruncați o privire, poate și testați, nu știu. Tot la mine în descriere găsiți acolo cam care este regulamentul cu trotinetele electrice, până în ce viteze se poate circula cu ele, care e limita și așa mai departe. Ca să vă fac un scurt rezumat, indiferent că ai bicicletă, motocicletă, trotinetă, mountain bike, BMX, mașină, trebuie să ai niște măsuri de siguranță. Mașina evident are airbag-uri, față, laterale și așa mai departe. Bicicleta nu are airbag-uri, însă știu eu, echipamentul pe care îl porți la tine trebuie să fie propriul tău airbag, ca să zic așa. Mamă, ce sare zăpadă. Și ce înseamnă asta? Ei bine, ți-ar fi de mare ajutor o cască, pentru că, crede-mă, nu vrei să dai cu capul de pământ, să n-ai cască și căpșorul tău să fie airbag. De exemplu, eu atunci când am crescut trotineta am avut mare noroc că aveam cască, pentru că mai târziu, gen când mergeam cu trotineta la liceu, am observat că e casca mea ciupită într-o parte. Și da, nu realizasem pe moment când am căzut, dar după câteva zile, ca să zic așa, am observat că, na, nu uitați să dați un like, share și subscribe.